Am 5 cartele click, care sunt valabile până în august. Unde se încarcă cartela click? Păi alea ca să sunt cartele, trebuie să dai bani. Da, mă, dar unde se încarcă? I-am luat o cartelă neîncărcabilă de Orange. Am băgat în ea, o răspunsul. Că merg acolo în pula mea la sediul lor. A doua oară zis că e cartela răspuns. Am dat 250 zile. Unde se încarcă cartela? Am 5 cartele. Dar alea click nu se pot. Cum să nu? Alea numai le activezi și vorbești. Și unde l-a activezi? Păi nu, pe telefon. Să vezi că poate ai codul ăla de la cartelă. Nu. Ba, da, dar vezi că cartelele alea se activează în aceea, se vorbește în aceea rețea, nu are ceva click, dar pe noastră rețea nu se vorbește. Da, pula aia, să crezi tu, că am vorbit pe ea. Pula aia nu. Cât am vorbit eu pe rețeaua. Ce vorbim la telefon de șternă? Păi da. A? După noapte e motiv. După aia din ori. Nu. Te-a luat și căștile la tine. Da? Asta e pentru radio. Păi și cum ascult la... Doar numai muca, că căștile nu știu. Da, mă, că pot, așa, serios. Nokia ăla ce dracu faci?